Vă salut și bine v-am regăsit la un nou videoclip de pe acest canal. Eu sunt Denis și astăzi îmi face o prezentare la noua mea motocicletă și începem iar cu postările alea forți. Lăsa și căștile acolo, că n-am unde să le pun. Și mi-am luat o motocicletă, un Kawasaki R6N din 2006, injecție, două pistoane, două discuri de frână pe față pentru o frânare mai bună, n-are ABS, dar e chiar top și așa. Și are tapizată, cam așa arată. Are 72 de cai putere, cum am zis, 2 cilindri paraleli, 6 trepte de viteză, este pe injecție, cum am spus, anvelopă față de 120, spate 160, destul de late și chiar bune, pentru curbe, pentru astea sunt chiar super. Greutatea are aproximativ în jur de 174 kg, 180 de kg, cam așa, și cu un plin în jur de 200 și un pic. Care nu e originală, n-a fost revopsită. Vom face și un test drive cu ea în videoclipul următoare. Să vedeți cam cum se mișcă, cum fuge, cum merge. Fuge și ea destul de bine. Pentru A2 eu zic că e perfect. Am prins-o și la un preț ok. Și pentru A2, cum v-am spus, nu se putea mai bine. Părerea mea. 65.000 de kilometri. O tobă sport care se aude destul de ok. Aici mi-a căzut mie oglinda pe drum. Ba, am doar una. Da, n-are nimic, că le punem noi. Comandăm și o să de oglinzi frumoase sportul la fel. Ce modificări urmează să-i fac? Mai spuneți în comentarii dacă vreți. Chiar nu știu ce să mai fac, să arate mai bine decât să-i dau comandă de oglinzi. Am și înscris-o. Și cam asta e motocicleta. Hai să face și o porire. Să vedeți cam cum se aude bestia asta mică. Și cum v-am spus, acum încolo să facem mai videoclipuri top. Și cu mașini, și cu motoare, de toate. Ia.